Secretul numărul 4 și nu ultimul este culoarea. Ce culoare mi se potrivește cel mai bine? Este o întrebare pe care ți-ai pus-o des. Să știi că culorile au și ele vibrațiile lor, au mesajele pe care le transmit indirect. De exemplu, culoarea roz, da, roz pal, așa cum am și pe mine, este culoarea iubirii, este o culoare foarte feminină. Vei atrage către tine, da? Este o culoare caldă. Dacă vrei să mergi într-un loc și să fii plăcută, nu vrei neapărat să te impui, dar să fii plăcută, oamenii să te iubească, să vină către tine, să-i calmeze. Rozul, da, este culoarea iubirii. Roșu este culoarea pasiunii, da? Este cu totul altceva. Sau vrei să mergi la un meeting, vrei să te impui, vrei ca celălalt să te asculte, este clar, trebuie să folosești genul ăsta de culoare, dar este o culoare care clar este culoarea puterii. Acum, în funcție de tenul tău, nu te întrebi față de culoarea părului ce poți să faci. În general, dacă ești brunetă, e bine să mergi pe culori puțin mai tari. Și după cum vezi aici avem galben, revin dincolo la roșu, la negru. Și sunt culori care te impun, se impun. Este bine rochia ta să nu fie, să spun, foarte sofisticată sau foarte mare, pentru că deja culoarea e tare, da? Deci este o culoare tare, vei fi foarte mare, multă vizual și energetic. În general, culorile, culoarea pielii, rozul, bejul, da? Această culoare dulce, fină, ajută, da? Ajută cam orice tip de ten, cam orice tip de culoare și aici poți folosi, să zic, diverse, chiar și asta, da? Diverse croieri, tot timpul va fi bine, da? Deci nu ieși neapărat în evidență, dar este o culoare elegantă, da? Este o culoare în care e clar, te vei simți bine. Nu trebuie să fugi de ele, nu trebuie să-ți fie teamă că, știu eu, la tenul tău apare foarte fad. Asta este un mit și nu este adevărat, da? Această culoare arată foarte bine și mai ales dacă știi să o accesorizezi cam pe orice tip de ten. Accesoriile sunt un alt secret important într-o siluetă și în definitivarea unui look. Dar foarte important este dacă ai un decolteu generos, îl poți umple cu cercei, da, foarte lungi sau un colier la gât. Depinde cât de importantă, câtă decorație ai în zona pieptului. Dacă rochia ta este foarte decorată, da, ai o broderie sau niște pliuri, este bine atunci cerceii să fie mai prețioși și, bineînțeles, părul ridicat. Dacă optezi pentru părul lăsat, da, pentru un loc mai romantic, atunci, asigur, poți să ai ceva în jurul gâtului, chiar și o brățară prețioasă. Culorile care merg tot timpul sunt gold, bronz, poți să ai un clutch, o gentuță mică pe gold, pe bronz, la fel și pantofii sau sandalele, da? Sunt genul de culori care îți merg și chiar te sfătuiesc să ai în garderoba ta, care merg la mai multe culori și la mai multe tipuri de rochie. Și dacă le ai asortate, este cum ar fi, ai un set de accesorii care îți merg mult mai ușor la diverse tipuri de rochii, fără să investești foarte mult. Sigur, trebuie să ții cont când îți iei clutch-ul, un lucru absolut practic este să-ți intre telefonul, da? Pentru că astăzi am impresia că modelele de clutch au rămas mici și telefoanele noastre sunt ceva mai mari. Și de asta chiar te rog să ții cont, nu este ceva estetic, dar este ceva foarte practic. Este bine părul să nu-l faci foarte prețios, da? Să-ți faci cocuri foarte sofisticate, pentru că asta să știi că îmbătrânesc, da? Și bănuiesc că toate vrem să ne scoatem niște ani, deci să ai părul făcut așa lejer, nu cu foarte mult fixativ, pentru că asta nu ajută. La fel și la machiaj, un machiaj lejer întinerește față de un machiaj foarte încărcat.
dacă pui gene false, dacă pui un machiaj pe culori închise, sprâncenele la fel punctate, plus fondul de ten care va intra în toate micile ridulețe pe care le ai, toate lucrurile astea nu fac decât să arăți îmbătrânită. Este bine când îți faci asta, poți să ți-l faci chiar tu machiajul sau dacă mergi la cineva, să-i spui de la început să folosească cât mai puțin, atât cât să par natural și să-ți ascundă defectele. Aici mi se pare marele lucru de câștigat. O curea te poate scoate, ai anumite rochii care permit o curea prețioasă, o curea de gold în zona taliei sau pusă un pic mai jos pe șold. Dar asta este un accesoriu pe care în general îl folosim mai rar. Deci în general ne concentrăm pe zona gâtului, pe cercei și eventual o brățară. Și nu le putem pune pe toate trei, ne concentrăm pe una, a doua sau a treia. Și dacă vrei să afli mai mult despre brandul nostru, despre cine suntem, sigur te invit la noi în showroom, avem showroom în București, avem bineînțeles și un site interesant unde poți să vezi multe rochii, te poți întâlni cu mine și să te ajut și să împart mai multe lucruri pe care le-am învățat despre moda, despre rochii, despre femei și despre cum putem pune toate astea împreună să arătăm perfect.